Bună ziua! Am avut o discuție interesantă zilele acestea, iar o parte din ideile acelei discuții consider că ar fi bine să ajungă și la o parte din dumneavoastră. Videoclipul se adresează celor care intenționează să achiziționeze un vehicul în viitorul apropiat și nu sunt deja la 10-a achiziție, astfel încât să aibă deja habar despre ceea ce înseamnă achiziția unui vehicul, ceea ce înseamnă riscurile la care ne expunem atunci când achiziționăm un vehicul. Bineînțeles, mai degrabă s-ar adresa celor care intenționează să achiziționeze un vehicul nou, dar nici cei de pe piața SH aflați la prima, la a doua cumpărătură nu sunt eliminați din publicul țintă al acestui videoclip. Canalul acesta a început ca urmare a unei divergențe de opinii între mine și modul de prezentare a videoclipurilor realizate de către youtuberii profesioniști, pe care îi putem vedea la tot pasul pe internet, YouTube sau alte site-uri. YouTuberii profesioniști consider că datorită unor stimulente, datorită unor argumente pe care le-am menționat în videoclipul Ce mașini achiziționăm, ce branduri evităm, sunt datorită acestor stimulente în fiecare autoturism este recomandat spre achiziție. Poate o recomandare făcută și într-un mod foarte entuziasmat. Vă sugerez să urmăriți și acel videoclip pentru a vedea argumentele pentru care dumneavoastră ați putea, dacă este să ne referim la piața vehiculelor noi, dar nu numai, pentru a putea dumneavoastră să vă faceți o listă cu brandurile pe care le-ați putea considera eligibile pentru dumneavoastră. V-a sugerat să urmăriți acest videoclip, poate și cel menționat, ce mașini achiziționăm, ce branduri evităm, pentru a face un troc simpatic, aș putea spune, și anume poate pierdeți o oră, două din timpul dumneavoastră, cele două videoclipuri cumulate, însă nu veți pierde ulterior bani aruncați pe un produs care nu vi se potrivește. Un produs care să vă facă să regretați achiziția. Revenind la youtuberii profesioniști, cei despre care eu consider că depun o muncă reală, dar care depun o muncă reală mai mult în interesul lor, pentru că din prezentarea acestor videoclipuri, din prezentarea reclamelor prezente pe acele videoclipuri, aceștia au un venit suplimentar, iar acest venit suplimentar ar putea să fie periclitat dacă sunt prea drastici cu un vehicul. Producătorii ar putea să nu le mai dea, prin intermediul dealerilor, reprezentanților, să nu le mai dea vehicule spre analiză, de să nu mai aibă obiectul muncii, ar putea să ceară retragerea reclamelor de pe videoclipurile lui pentru că nu mai sunt concludente și atunci, bineînțeles, acestea toate constituie argumente serioase ca prezentarea să fie făcută într-o formă tolerantă. Am văzut la un moment dat un videoclip, o analiză a unui vehicul pe care noi nu-l avem pe piață, dar consider că povestea este destul de concludentă. Vehiculul era Toyota Highlander, ceva între Toyota RAV4 și Toyota Land Cruiser. Iar cel care făcea review-ul era entuziasmat, era foarte fericit, prezenta o tehnologie prezentă pe vehicul care făcea ca transmisia să treacă din modul transmisie față în modul transmisie 4x4, iar această tehnologie ajuta la reducerea consumului. Era prezentat această tehnologie ca fiind un avantaj. Numai că nu se spunea astfel, dar prin omisiune se înțelegea, se sugera faptul că era o tehnologie nouă sau specifică Toyota, nu era așa, deci această tehnologie este prezentă de mult pe la toate brandurile, chiar și eu pe o mașină de vreo 4 ori mai ieftină decât Toyota Highlander, pe Datsun meu personal, am această tehnologie în care dacă las transmisia pe auto, în funcție de necesitate, vehiculul trece pe transmisie față în majoritatea timpului, iar când simte că o roată patinează, trece pe transmisie 4x4. Deci nu este o tehnologie nouă, nu este o tehnologie exclusivă Toyota, iar această tehnologie care ajuta la reducerea consumului
ducea la un consum în oraș de 18%, în condițiile în care vehicule similare ca greutate, ca lungime, ca mărime, dau un exemplu, abia lansat și la noi pe piață Kia Sorento Hybrid 1.6, consumul lui era de, sau poate fi scos sub 5%. Oficial este în zona cifrei 6, dar poate fi scos sub 5%. De asemenea, RAV4, care este mai mic decât Toyota Highlander, dar tot din gama Toyota, la fel este și omologat în zona 4 spre 5. De la 5 la 18, diferența nu este așa mare în greutate sau în mărime, dar diferența este atât de mare în consum, încât pe noi consider eu că nu ar trebui să ne intereseze artificiile inginerești la care inginerii auto au apelat pentru a realiza un produs, pentru a realiza un vehicul. Trebuie să ne intereseze caracteristica la care s-a ajuns în final. Nu mă interesează prin ce anume s-a ajuns la această caracteristică. Dacă practic consider că acel YouTuber, și nu este singurul, din păcate sunt mult prea mulți, prezenta un defect, deci un consum mare, îl prezenta ca un beneficiu, un avantaj al nostru, reduce consumul, da? Dar era 18%. Alte modalități de a ne induce în eroare pe noi clienții care ne uităm la youtuberii profesioniști, cei despre care știm că au sute de mașini analizate, deci ne uităm la ei ca la niște experți în momentul când știm că au verificat atâtea mașini, deci recomandarea lor este o recomandare validă, cel puțin așa ajungem să credem. O altă metodă este să se treacă cu vederea anumite deficiențe, să se prezinte totuși niște deficiențe, prezența unui butor pe dreapta, nu să fie pe stânga. Acest gen de deficiențe, bineînțeles, niciodată nu va întoarce din drum vreun potențial client care ajunge să se uite la un review, la o analiză a vehiculului, din prisma ideii că poate îmi iau acest vehicul. Nu e dată aproape niciodată vreo informație suficient de importantă încât să ne întoarcă din drum. În momentul în care ne achiziționăm un vehicul, trebuie să știm că există posibilitatea unor probleme de natură tehnică. La acum 6 ani de zile consideram că cei care își-au vehicule noi sunt scutiți total de astfel de probleme, pentru că produsele sunt noi, n-au ce să pățească. Nu este chiar așa. Există fenomenul bolilor copilăriei, denumire populară, care face ca, din păcate, majoritatea clienților să ajungă la o anumită toleranță vis-a-vis de problemele pe care vehiculele le pot avea. Dacă, de exemplu, ne luăm un televizor și la 2 zile de la achiziție vedem că televizorul are o problemă, are o dotare în minus față de cartea tehnică, ne ducem cu televizorul, îl trântim pe teșgheaua vânzătorului și ne luăm banii înapoi. Dacă vedem la o lună de zile, la 2 luni de zile că televizorul prezintă un simptom, o problemă, îl ducem înapoi la vânzător și să-l trimită frumușel la producător, la serviciu agreat și să ni-l repare. Nici nu punem în minte ideea că gata, ne asumăm defectul și că asta e, n-avem ce să facem. Nu, televizorul totuși este un produs de 10 ori cel puțin mai ieftin decât un vehicul. Da? Putem găsi un vehicul nou la 10.000 de euro, un televizor poate costa 1.000 de euro. Și totuși nu acceptăm defecte la televizor, însă la un vehicul de 10 ori mai mult, mai scump, de multe ori noi ca și clienți ajungem să acceptăm anumite defecte. Atât de larg răspândit este acest fenomen al bolilor copilăriei. De ce se întâmplă? Pentru că niciun producător nu produce 1.000.000 de vehicule să îl testeze, să vadă ce defecte apar, să găsească soluțiile acelor defecte, să implementeze, să mai producă încă 1.000.000 de vehicule, să le mai testeze încă un an de zile, să vadă dacă acele soluții au fost cele corecte. Nu se întâmplă niciodată așa ceva. Testarea adevărată începe din momentul în care se lansează modelul și clienții încep să-l achiziționeze. Ce aș putea spune este că aceste tipuri de defecte s-ar împărți în 3 categorii. Prima categorie este cea a defectelor minore, cea a defectelor pe care majoritatea proprietarilor de pe vehiculele pe care se
manifestă, nici măcar nu știu că îl au, nu-l observă. Producătorul, în funcție de politica de susținere, repet, puteți viziona ce mașini achiziționăm, ce branduri evităm. Multe branduri nu au o politică chiar foarte bună. Deci, în funcție de politica brandului, dacă vrea și poate, producătorul se apleacă asupra studierii defectului, găsește cauza, dar nu este nicio grabă, nu este un defect major, nu face tam-tam, așteaptă ca vehiculul să se prezinte prima oară la reprezentanță, la prima revizie și operează și implementarea acelei soluții. De multe ori proprietarul nu știe că a avut un defect sau că s-a făcut ceva în plus față de planul normal de revizie. La această categorie aș pune, de exemplu, recall-ul de la Toyota cu privire la prețurile auto, că s-au schimbat prețurile auto. În afară de faptul că poate exista un risc infim ca prețul să se modifice, să-și modifice poziția, să blocheze vreo pedală, accelerație sau frână, nu cred, dar riscul era atât de infim cât chiar era neimportant. O a doua categorie, aș zice eu, din categoria bolilor copilăriei, este genul de defect care este observat de majoritatea proprietarilor, dar care nu este altceva decât o chestie iritantă. Problemele ale sistemului de multimedia, problemele al tabloului de bord, de afișaj, ceva de genul ăsta am avut și eu la Duster-ul meu personal. Producătorul, dacă vrea și dacă poate, studiază problema, găsește soluția și programează vehiculul la reprezentanță pentru a implementa această soluție, să scape omul de iritare. Nu este o problemă însă care să pună în pericol deplasarea sau siguranța. A treia categorie ar fi chiar acest tip de defecte care pun în pericol deplasarea, adică nu mai pornește vehiculul sau este un pericol major pentru siguranța pasagerilor. De exemplu, oprirea motorului la vitezele mari. Acest defect se întâmplă foarte rar, dar am văzut mai multe branduri, la mai multe modele care prezintă acest defect. În momentul în care te afli pe autostradă și ai la 130 km la oră oprirea motorului, adică nu mai ai putere, nu mai ai absolut nimic, direcție, frână, nu mai ai nimic și supraviețuiești, consider că este o decizie destul de înțeleaptă să lași mașina frumos pe dreapta și să aștepți remedierea defectului. Și aici intervine din nou acea politică, dacă vrea și dacă poate. Producătorul studiază problema, numai că implementarea soluției durează vreo 6-7 luni de zile. 6-7 luni de zile în care tu, dacă ai cumpărat un vehicul nou, în ideea în care vrei să ai ce să-l folosești, nu ai soluție de deplasare. 6-7 luni de zile în care dacă ai făcut împrumut la producător, dacă ai făcut finanțare la producător, ratele în continuare curg. Producătorii nu prea am auzit să stopeze ratele până la remedierea soluției. Foarte rar, dar foarte rar, după multe insistențe, am auzit despre oferirea unei soluții către proprietar în cazul unui defect major, soluții de genul vehicul la schimb sau răscumpărarea la prețul de factură a vehiculului. Foarte rar. Chiar și vehiculele produse de către firmele aflate pe prima treaptă a fiabilității, de 4-5 zile spun eu că acestea ar fi Kia și Hyundai. Iată că față de datele din meniul, din videoclipul pe care l-am menționat, ce mașină achiziționăm, ce branduri evităm, a apărut această informație. Atât Consumer Reports cât și GD Power au eliberat topuri de fiabilitate, de satisfacția clientului. Și acolo o surpriză chiar și pentru mine, care spuneam de ani de zile că Toyota a început să aibă mici scăpări. În baza chestionarilor la care au răspuns proprietarii în 2019, topurile de fiabilitate și satisfacția clientului au arătat percepția proprietarilor, clienților de branduri, cum că s-a modificat și anume Toyota a căzut și a căzut vreo 10 poziții. Nu mai este pe prima treaptă alături de Lexus din punct de vedere al fiabilității și satisfacției clientului, este undeva deasupra liniei de mijloc, deci undeva mai bine decât mediocru. Pe prima treaptă se află Hyundai, undeva la vreo 2 trepte în condițiile în care piața la care se referă aceste topuri este piața americană, dar foarte aproape este și Kia. Atenție, Kia și Hyundai sunt practic aceeași firmă, au același acționar majoritar și își împart sistemele și piesele. Diferența este doar dată de către diferitele categorii de clienți cărora li se adresează cele două branduri. Bun, deci
există acest fenomen atât de larg. Cu cât te duci către un brand care să fie cât mai fiabil, care să aibă o politică cât de asumare a responsabilității cu privire la eventualul defect, cu atât șansele să fie mai nemulțumiți sunt mai mici. Dar chiar și cele de pe prima treaptă, deci chiar și pe cele care pentru 2019 văd că s-au situat pe prima treaptă, Hyundai și Kia, chiar și acestea au probleme manifestate, raportate de către clienți. Bun, deci faptul că vă duceți dumneavoastră spre un vehicul nou nu înseamnă că veți fi scutiți de neplăceri. Ce sfat aș putea să dau vis-a-vis de asta este să nu luați modelul abia lansat, să așteptați vreo 5-6 luni de zile să se raporteze defectele și să dați timp producătorului să le și remedieze. Să vedeți dacă producătorul le remediază, dacă recunoaște defectul și dacă le remediază. Un al doilea motiv sau a doua rezervă pe care ar trebui să o aveți dumneavoastră în momentul când treceți la achiziția unui vehicul este faptul că va urma să se lanseze ceva mai bun. Am dat un exemplu mai devreme, Kia Sorento Hybrid, tocmai s-a lansat de câteva zile pe piața noastră, pe Europa, și totuși avem informațiile de la Kia cum că va urma să se lanseze și Kia Sorento, aceeași motorizare, aceeași mașină practic însă cu varianta hibrid plug-in, adică cu posibilitatea încărcare de la rețea și cu o baterie mai bună, cu o autonomie mai mare. Deci în momentul când, dacă să zicem așteptați să se lanseze acel hibrid plug-in, să zicem la sfârșitul anului 2020, începutul anului 2021, mai mult ca sigur atunci veți avea informații cum că va urma ceva mai bun, mai performant. Niciodată nu cred că va fi cazul ca un model care se lansează să fie declarat perfect de către producători. Modele care nu se mai fabrice, da, au fost și o să mai fie. Pentru că se modifică cererea, nu mai este rentabilă producția, pentru că se modifică reglementările legale, dar modele care să fie declarate perfecte în ideea unei concurențe acerbe, nu cred. Întotdeauna se va face ceva mai bun, chiar măcar de un facelift, dar totuși se va face ceva mai bun. Asta este o altă rezervă pe care trebuie să o știți sau să o aveți dumneavoastră. Aș considera că este doar pentru cei extraordinari de pretențioși. N-aș avea această rezervă, dar dumneavoastră ați putea să o aveți. O altă rezervă sau un alt risc la care vă expuneți este existența concurenței. Concurența nu este, iar este o tendință a youtuber profesioniști care să pună vehicule în comparații legate doar de două caracteristici. Una sau două caracteristici și atât. Mărimea sau poate dacă avem noroc, mărimea și prețul și atât. Niciun producător, niciun reviewer nu pune problema fiabilității. Argumentele pentru această omisiune le-am spus mai înainte. Ei spun așa că modelul este abia lansat și că nu avem cum să avem date despre fiabilitate, dar avem cum să avem date vis-a-vis de probabilitatea fiabilității. Dacă o firmă care de 10 ani de zile produce produse cu multe defecte, de 10 ani de zile se află pe ultima treaptă din punct de vedere al percepției vis-a-vis de fiabilitate a produselor sale, pe ultima treaptă vis-a-vis de susținerea clientului, de satisfacția clientului, putem presupune că noul model abia lansat are probleme sau va avea probleme din punct de vedere al fiabilității, va continua această tendință. Avem măcar aceste date. În momentul când facem o comparație, de exemplu, haideți să dau ceva obiectiv, tot în ideea modelului pe care l-am menționat. Nu putem să spunem că două modele, hai să zicem că ar fi aceeași mărime, Kia Sorento hibrid abia lansat, să-l comparăm cu, nu știu, cu ceva din gama Mercedes GL, de exemplu. Hai să zicem că scoatem un GL la același preț. Dar fiabilitatea celor două de 10 ani de zile este percepută diferit de către clienți. Și atunci, bineînțeles că pe cei care pun accent pe fiabilitate ar trebui să elimine produsele Mercedes. Spun de percepții, toate opiniile exprimate aici sunt atâta. Opinii personale pot greși, printre altele consider că ne aflăm în Matrix și că trăim pe Marte. Bun, deci avem
există un studiu care spune că achiziția unui autoturism este al doua achiziție ca importanță după locuință. Adică, indiferent câți bani dăm pe vehicul, în momentul când dăm 1000 de euro, dăm 2000 de euro, dăm 10.000 de euro, 20.000 de euro, 200.000 de euro, dăm o sumă destul de importantă din bugetul nostru. Atât ne permitem, atâta dăm. Și o să construiesc cumva videoclipul pentru a ajunge la cum anume ne alegem și negociem prețul unui vehicul, chiar și pe piața noastră. Noi nu suntem încă educați să negociem, dar voi ajunge și aici. Bun, deci, dacă punem accent pe fiabilitate, trebuie să ne uităm la, sau cel puțin așa aș face eu, ne uităm la topurile de la Consumer Reports, la GD Power, despre fiabilitate și satisfacția clientului și luăm primele 3-4 firme. Și în momentul când am luat cele 3-4 firme, considerăm că celelalte nu ar trebui, sau cel puțin așa fac eu, nu am 10.000 de motive, 20.000 motive, 200.000 de motive, adică euro, fiecare euro e un motiv, să nu creditez brandul producător dacă știu că în trecut a avut o politică cu care eu nu sunt de acord. A produs produse cu defecte, cu multe recall-uri, sau nici măcar n-a avut recall-uri, a tergiversat reparația defectului. Și atunci de ce să creditez această politică? Nu o creditez, da? Mă duc spre cineva care are o politică, sau cel puțin a avut în ultimii 10 ani o politică cu care eu sunt de acord și care vreau ca această politică să continue mai departe. Și atunci creditez cu banii mei prin achiziționarea produsului. În momentul când am achiziționat produsul, nu mai am nicio formă de constrângere a producătorului să își modifice vreo atitudine. Pe multe piețe și din păcate și pe a noastră, producătorii consideră că respectarea legilor cu privire la protecția consumatorului este o opțiune. Hai să decidă ei dacă o fac sau nu o fac. Comparația cu televizorul. Bun, sau nu e bun. În opinia mea trebuie să ne uităm la firme. Ce firme sunt eligibile și ce firme nu sunt eligibile. La momentul de față, aș spune că în funcție de ceea ce vrei, ceea ce prioritizezi, de exemplu, vrei fiabilitate și raport calitate-preț foarte bun, te uiți la Hyundai și Kia. Poți spune și Toyota, hai să zicem că poate învață ceva. Avem această, totuși, aș zice că în continuare, chiar dacă înainte când Toyota era pe primă treaptă și eu spuneam că Toyota se află sub Hyundai, acum, conform răspunsurilor la care au răspuns proprietarii, clienții, Toyota s-ar afla mult sub Hyundai, dar aș zice că nu, că totuși Toyota se află sub Hyundai, dar totuși aproape față. Cred că nu greșesc în concluzia trasă de mine. Bun, și aș pune Hyundai, Kia și Toyota pe listele eligibile dacă pun fiabilitate. Dacă vreau, de exemplu, un statut social și vreau totuși și fiabilitate, dar mai închid ochii la raportul calitate-preț, mă uit la X5, care la fel este o firmă care produce produse fiabile. Chiar dacă X5-ul ca model a avut probleme în anii anteriori, însă BMW este o firmă care își asumă responsabilitatea cu privire la defecte, susține clientul, investește masiv în repararea defectelor și atunci aș putea să consider că BMW-ul nou produs va fi cu implementarea acelor defecte deja făcută, deja operaționalizată pe noua producție. Acum, ajung la ce mașini cum ne alegem mașina. Mașina ne o alegem în felul următor. Luăm o foaie de hârtie și ne punem pe două coloane ce caracteristici dorim de la mașina respectivă. Bugetul îl lăsăm la coadă. Vrem să zicem SUV, o mașină cu 5 locuri. Avem o familie cu 4 persoane, nu avem ce să căutăm cu o mașină cu 2 locuri. Tăiem din start toate mașinile cu 2 locuri. Nu ne permitem un impozit de peste 10.000 de lei, cum sunt motoarele de 5-8. Plus că ne gândim la faptul că s-ar putea să nu mai avem cum să circulăm cu aceste motoare datorită schimbării legislației în acest domeniu. Eliminăm toate motoarele și să zicem că vrem neapărat un motor nu acceptăm un motor să fie peste 2 litri. Bun, eliminăm toate motoarele peste 2 litri și rămânem cu celelalte. Din categoria brandurilor am zis, o să ne uităm la final la ce găsim cu toate aceste caracteristici din
din produsele făcute de către brandurile pe care noi considerăm eligibile. Bun, și mai vrem de exemplu și ceva, să avem un garaj și nu vrem ca mașina noastră să aibă mai mult de 4,80 m, pentru că atunci nu avem ce face cu garajul. Eliminăm toate mașini, deci toate caracteristicile acestea să fie o coloană cu caracteristici fără de care dumneavoastră nu puteți considera o mașină eligibilă. Și pe a doua coloană puneți toate caracteristicile pe care le-ați vrea, dar fără de care una sau două caracteristici ați putea trăi. Deci vreți plafon panoramic, vreți piele pe scaune, vreți triplu climatronic, vreți caracteristici genul acesta de confort. Bun, și în momentul când vă duceți la cele 3 firme și vă uitați pe site-urile lor, vă configurați mașinile care corespund cu toate caracteristicile dumneavoastră. Hai să zicem că o caracteristică din categoria a doua nu puteți selecționa în configurator. Deci vă selecționați motorizarea, vă selecționați gradul de confort, premium, luxury sau cum se numi, și nu aveți trap panoramică pentru că acel produs nu este oferit. Asta e. Puteți trăi fără trapa aceea, plafonul panoramic. Bun. În momentul ăsta trebuie să luăm în considerare și prețul. Ca să luăm în considerare și prețul, în momentul când intrăm în configurator, trebuie să avem în cap nu numai prețul de achiziție, deși are o mare importanță, cât și prețul de deținere. În totalitatea banilor pe care dumneavoastră îi veți scoate din cont, din buzunarul dumneavoastră, pentru plăcerea de a vă plimba dumneavoastră și familia dumneavoastră cu vehiculul de la punctul A la punctul B. Prețul de achiziție este un preț important, dar nu numai acesta contează. Impostul, de exemplu. Impostul la noi în țară este pe diferite trepte, da? Sub 1,5, între 1,5 și 2, între 2 și 2,5 și așa mai departe. Poate nu vă permite să plătiți impozit pentru un motor cu capacitate cilindrică peste 2 litri, care înseamnă vreo 900 de lei. Țineți cont de lucrul ăsta. Consumul, dacă vă luați o mașină de 40.000 de euro, probabil consumul nu este așa important, dar este o cheltuială pe care dumneavoastră o veți adăuga la costul de deținere. Fiabilitatea. Pentru stabilirea șanselor de fiabilitate a unui produs, repet, vizionați videoclipul ce mașină achiziționăm, ce branduri evităm. Plus această informație vis-a-vis de schimbarea treptelor din punct de vedere al percepției de fiabilitate din partea clienților vis-a-vis de Toyota. Este la fel foarte important prețul manoperei. La manoperă, de regulă la producătorii premium, manopera este foarte scumpă, chiar dacă piesa este de plastic. La manoperă, de exemplu, la un BMW, din câte am văzut, manopera la BMW este destul de scumpă, deși poate operațiunea e aceeași, comparat cu manopera unei schimbări piese similare de la o firmă care nu este considerată non-premium, de exemplu Renault. Trebuie să luați în calcul și aceste lucruri. În momentul când deja v-ați hotărât spre un anumit vehicul, deja tindeți foarte mult spre un anumit vehicul, intrați în forumuri sau intrați în forumurile adresate acelui vehicul și vedeți cam cât costă pe piața noastră deținere, cam cât îi costă pe respectivii. Căutați jurnalele de deținere de pe forumurile respective. Forumuri dedicate unui anumit model. De asemenea, un aspect foarte important este cât anume intenționați dumneavoastră să dețineți vehiculul, iar acest cât anume contează foarte mult. Media de deținere pe piețele economice care contează, deci nu vorbesc de India sau n-am date despre Asia, dar Australia, SUA, Europa, media de deținere a unui vehicul nou achiziționat este de între 13 și 15 ani. Vehiculul suferă o depreciere. În primul rând, deprecierea fizică. Ați bușit mașina într-un pom, s-a dus într-o secundă, s-a dus 90% din valoarea vehiculului. Dar puteți întreține mașina la perfecție și totuși să se deprecieze moral. Din momentul în care ți-ai ieșit cu mașina de pe poarta dealerului, în momentul ăla 10% din valoare a scăzut. Dacă nu puteți să vindeți
cel mai probabil vehiculul, decât dacă este un vehicul pentru care ați așteptat 4 luni de zile. Nu puteți să vindeți vehiculul cel mai probabil la prețul de pe factură. Va trebui să cădeți vreo 10% să aveți vreo șansă. În 15 ani de zile veți avea, sau indiferent care este perioada pentru care dumneavoastră